Taur, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. În această etalare, bineînțeles, vom verifica energiile acestei persoane care vine înspre tine în următoarele 7-8 zile. Nu înainte însă de a vedea și un mesaj pentru tine din acest oracol. Și hai să vedem. Să verificăm energia ta, ce are sufletul tău să îți transmită aici. Frică. Eu realizez, eu conștientizez faptul că îmi testez puterea de a trăi în iubire, în energia iubirii și la baza pachetului văd judecată. Eu înțeleg că fiecare are calea sa proprie și în același timp provocările sale. Da, niște conștientizări foarte mari pentru tine în această perioadă, pentru Taur, și tu până la urmă ești hierofantul în tarot. Și conștientizezi faptul că din frică tu nu reușești să... Pentru că înainte trăiam în acea mentalitate, precum că e necesar să înveți la început, să ajungi la facultate, după care să termini facultatea, după care să îți iei un job de gen de la 8 la 4 sau 9-5 și să te conformezi acestui stil de a merge tot timpul la acel job, chiar dacă vei ajunge să nu îți placă. Și dacă ai fi încercat înainte să ieși din acel tipar, bine, eu nu spun că e necesar să renunțați la jobul vostru, mai ales atunci când voi vă iubiți ceea ce faceți și vă place ceea ce faceți și simțiți că este menirea voastră. Nu spun acest lucru decât doar dacă simți că este un mediu toxic, dacă simți că nu mai este pentru tine, dacă poate înainte ți-ai găsit deja o cale pe care crezi tu că ar merge, pentru că Universul oricum îți oferă firimituri pentru a te duce într-acolo unde iubirea e la ea acasă, unde simți iubire și nu frică, nu judecată. Doar că e necesar să te încrezi în univers și călătoria e mult mai frumoasă decât destinația. Hai să vedem pentru energia acestei persoane care vine înspre tine. Odată cu această era a tehnologiei, cred că lucrurile văd 3-ul de cupe și e ceva ce ar trebui să adresez cu acest 3 de cupe. Lucrurile pot fi mai ușor trăite. Cine s-ar fi gândit că acum, să zicem, 20 de ani, cine s-ar fi gândit că ar fi posibil ca prin această platformă de YouTube să poți să îți câștigi și existența. Da, hai să vedem. Pentru că ne-am îndepărtat ușor de topicul acestei citiri. Care este energia acestei persoane care vine înspre tine? La baza pachetului avem chiar Hierofantul, este cartea ta. Este o carte a tradițiilor,
riguroase, tradițiilor respectate. Cavalerul de monede. Și diavolul. Tocmai despre ce vorbeam. Despre acea energie. Poate pentru Taur era necesar să transmit acest mesaj. Despre acea energie constrictivă, despre acea energie care ne ține legați în acel job, dar e de fapt. Și repet, eu nu vă îndemn să renunțați la jobul vostru dacă acolo simțiți că este menirea voastră. Nu vă îndemn să renunțați la jobul vostru în niciun caz dacă de acolo vă câștigați pâinea și traiul de zi cu zi. Nu vă îndemn să renunțați la jobul vostru dacă nu aveți o altă alternativă. Mai întâi vă găsiți o altă alternativă și după aceea, dacă e posibil, renunțați atunci când vedeți că există toxicitate acolo. Da, acest hierofant poate să reprezinte și o instituție. Ce simte această persoană pentru tine? 7 de cupe, interesant. Pajul de monede este în gândurile sale. Regele de cupe, ok, este în intenții. 5 de cupe în felul în care se arată această persoană. Ce simți tu pentru această persoană, îndrăgostiții? Provocarea aici, 5 de monede. 7 de spade în viitorul posibil, în această viitorul posibil, viitorul apropiat, mă refer la viitorul apropiat în următoarele 7-8 zile și nu definitiv în niciun caz, pentru că energia se schimbă. Ce vrea universul, ce vrea sinele tău înalt în această situație? Avem 5 de spade. Da, o citire, o etalare cu energii destul de. Avem 7 de spade, 5 de spade, 5 de cupe, 5 de monede, destul de greu de dus, energii destul de greu de dus. Și da, hai să vedem. De ce acest 7 de cupe în sentimentele acestei persoane pentru tine? Poate de aici se trage această energie cu regret, cu sentimentul acela de abandon. Și, așa cum spuneam, poate de aici se trage, poate din sentimentele acestei persoane se trage această. Pentru că în sentimentele acestei persoane e posibil să existe confuzie sau posibil chiar să existe opțiuni, ceea ce iarăși aduce suferință. De ce acest 7 de cupe în sentimentele acestei persoane? Îndrăgostiții. Cred că și îndrăgostiții îl avem și în sentimentele tale. Și 6 de monede. Și îmi dau De ce aceste cărți în sentimentele acestei persoane? De ce 7 de cupe îndrăgostiții? E vorba despre o decizie sau despre ce este vorba aici? Și de fapt există confuzie și e greu de luat acea decizie. De ce aceste cărți în sentimentele acestei persoane? Prințesa de bâte sau pajul de bâte, cum mai este denumit acest card, și 6 de monede. Cred că este vorba și despre o așteptare aici. Mă uit la felul în care această persoană are mâna făcută căuș deasupra capului. Cumva așteaptă vești din depărtare. Posibil să nu existe reciprocitate în această. Da, văd 6 de monede, 9 de spade. 9 de monede. Unul din voi e mult mai independent pentru a fi într-o conexiune. Și nu-mi dau seama de ce. De ce acest mod de a fi care aduce de fapt suferință. Pentru că suferința pe care eu o provoc în
cei din jur, în lume, de fapt se întoarce la mine. Confuzia pe care eu o aduc în cei din jur și o transfer celor din jur, de fapt la mine, cercul e închis. La mine vine. 5 de monede este în provocarea din această situație, acest sentiment de abandon, de lipsă, de dor. De ce acest 5 de monede? 7 de bâte, interesant. Cineva își... Fie din teamă, pentru că văd și acest 8 de spade și e posibil să fii tu. Cineva, vom vedea și când vom ajunge aici, dar e posibil să fii tu acea persoană care și-a setat niște granițe mult mai înalte decât poate această persoană să întreagă, adică nu poate să ajungă la tine, asta vreau să spun. Și aceste granițe sunt setate din frică, pentru că tot mai vorbeam de frică. Gândește-te puțin, tu acționezi astfel și nu lași pe nimeni să se apropie de tine, nici măcar această persoană, și asta pentru că îți e teamă? Sau care este motivul pentru care tu nu lași? Pentru că așa simt la tine. De data asta așa simt. Poate a existat și partea ta de lecții în care tu ți-ai învățat anumite lecții, însă simt că există aici anumite granițe atât de înalte și atât de riguros stabilite și nu știu, nu-mi dau seama dacă nu e vorba de teamă, granițe stabilite din teamă sau granițe stabilite din respect pentru tine. Pentru că e o diferență. 5 de cupe este în felul în care se arată această persoană. 5 de cupe vorbește despre regret, despre și 4 de bâte și soarele. Poate se prezintă în fața ta cu o atitudine de genul spășită, o atitudine care arată faptul că regretă sau îi pare rău pentru felul în care lucrurile s-au desfășurat între voi și asta înseamnă că este o persoană din trecutul tău, nu este o persoană nouă. Și de ce acest paj de monede în gândurile acestei persoane? A venit 9 de monede, da, este 9 de monede și a venit întors. Ceea ce înseamnă că această persoană vrea această oportunitate și vedem asta și în intențiile sale. Vrea această oportunitate ca voi să fiți împreună. Acesta reprezintă adevărul. Nu știu, dar voiam să mai spun ceva și cred că am să mă opresc, pentru că nu știu exact ce se întâmplă aici. De ce îndrăgostiții în sentimentele tale față de această persoană? E vorba de o decizie sau despre ce e vorba aici? În sentimentele tale. 3 de bâte și asul de cupe. Și puterea. Voiam să spun și în citirea asta chiar am simțit ca un fel de dualitate, în sensul că nu-mi vine să cred ce văd aici și voiam să spun că poate tu ai decis aici să întorci spatele acestei iubiri pentru această persoană, pentru că au existat sentimente și există încă sentimente pentru această legătură, pentru această conexiune, pentru acest om
Și văd și puterea aici, cum îmblânzește acest toreador taurul. Poate există furie? Acum mi-a venit așa ca un flash. Poate există furie chiar împotriva acestui om și încerci să... e ceva reprimat aici. Ceva înnăbușit. Ce interesant a venit mesajul, pentru că uite și tu cărțile pe care le avem aici și ce a venit aici. Așa o fi? Chiar te rog să-mi spui în comentariile de mai jos. Și la această persoană să știi că văd în intențiile sale acest rege de cupe. Regele de cupe reprezintă o persoană diplomată, reprezintă bărbatul îndrăgostit, reprezintă un semn de apă și 3 de spade. Și 2 de spade. E o persoană rănită aici și atenție la acest lucru, pentru atenție, chiar dacă am să rețin, am să pun și un semn de atenționare și în titlu. E o persoană aici rănită și știm că persoanele rănite tind să rănească pe cei din jur. Dacă această persoană simte că tu ai rănit-o cu ceva anume, e posibil să proiecteze asupra ta anumite lucruri pe care nu ți le dorești și pentru asta, nu știu, poți să folosești rugăciunea, poți să folosești intențiile pentru a te proteja, poți să folosești meditația dacă tu meditezi. Uite, am să îți arăt, dar nu știu dacă pot. Nu pot. Eu am o amuletă pe care o țin la gât, nu am cum să îți arăt, însă poate într-un alt videoclip. Am o amuletă pe care o țin la gât și este un pandativ și este denumită Hamsa, parcă așa, din câte țin minte. Și e pentru protecție. Dar sunt numeroase modalități prin care tu te poți proteja, pentru că aici, și nu spun că această persoană e de condamnat, aici văd la această persoană o persoană profund rănită. Cu acest 3 de spade i-a fost înfipte aceste 3 săbii în pieptul inimii. Și e ca o luptă care e ca o luptă care se dă în interiorul său și vrea să își demonstreze că poate să te cucerească. 7 de spade este în... Acum are sens să văd aceste cărți de spade aici la final de citire. 7 de spade este în viitorul apropiat între tine și această persoană. Ceva în ascuns urmărește să facă această persoană. Stai că mi s-au amestecat cărțile. De ce acest 7 de spade în viitorul apropiat aici? 8 de spade. Și puterea. Această persoană nu poate să ajungă la tine. Și cu cât încearcă mai mult să ajungă la tine, cu atât mai mult vede că nu reușește și se înverșunează și mai mult. Văd și roata norocului și nebunul, pentru că își dorește un nou început. Vede în tine o neclintire, ca și cum tu ai hotărât ceva anume aici și în niciun caz nu mai dai înapoi. Nu știu despre cine este vorba în energia acestei persoane care vine în următoarele zile în direcția ta. E o persoană din jurul tău și sper că tu vei ști despre cine este vorba. Poate fi un semn de apă.
Un rac, un scorpion, un pești. De ce 5 de spade în ceea ce vrea sinele tău înalt de la tine? De ce acest 5 de spade în ceea ce vrea sinele tău înalt de la tine? Și nu spun lucrurile acestea ca să te sperii, spun lucrurile acestea pentru... și nici pentru a te pune în gardă. Spun pentru că tu ai o anumită... Am văzut puterea de 2 ori la baza pachetului și de fiecare dată a fost cu referire la puterea ta. De ce acest card? 5 de spade, nu 7 de spade era să spun. De ce acest card? 5 de spade, 10 de spade. Să pui punct. Să lași ca lucrurile să se încheie definitiv cu această persoană și nu cred că tu vrei să mai dai o șansă aici, pentru că la tine văd și acest card judecata, văd faptul că tu... Da, e ceva ce s-a încheiat aici între tine. A fost ceva între tine și această persoană. Ceva a fost aici cu acest 2 de cupe. Însă a existat și dezamăgire și tu acum ai anumite conștientizări, ai anumite realizări. E ca și cum ai parte de o anumită ascensiune cu ajutorul Universului, ascensiune prin care tu conștientizezi că înapoi, în urmă, nu te mai poți întoarce. Ok, un mesaj cum nu mă așteptam, dar tarotul ne surprinde mai tot timpul. Hai să vedem ce mesaj are să îți transmită această persoană. Ce mesaj are să îți transmită această persoană? Am sentimentul că pur și simplu te vede de neclintit. Și în același timp vrea să te provoace, vrea ca tu să reacționezi așa cum reacționai în trecut, vrea să te prindă în acea buclă și nu reușește. Care este adevărul aici? What is the truth? Și la baza pachetului, eu sunt bărbatul. Ok, e bărbatul, însă nu știu dacă este al tău. De ce simt aceste lucruri? Hai să văd și ce vrea sufletul tău în această situație cu această persoană foarte hotărâtă, așa, să demonstreze ceva anume. Ce vrea sufletul tău aici, în această situație? In flow with money. Poate ai început un anume proiect și văd numărul 43 aici, iar la baza pachetului Împărăteasa este cartea ta. Tu ești această muză și cred că ai început să vezi roadele muncii tale. Ești într-o perioadă de creștere, de abundență, de frumusețe în viața ta. Și abundența chiar te prinde bine. Și atrage atenția acest lucru, însă cred că sufletul tău îți cere aici ca tu să te concentrezi mai mult pe partea aceasta, în această perioadă, și să lași dragostea pe un plan secund. No, îmi pare rău să spun lucrul ăsta, dar mai sunt și anumite perioade din viețile noastre. Asta nu înseamnă că noi tot timpul ne focusăm pe ceea ce înseamnă dragoste. Dragostea e frumoasă, e plăcut să fim iubiți și să iubim, însă sunt și momente în care se arată astfel de energii. Trăim pe planeta Pământ și poate că în această perioadă te-ar ajuta mai mult
dacă te-ai concentra pe ceea ce înseamnă creșterea ta, pe abundență, pe carieră și să lași această persoană, pentru că nu poți să o vindeci tu. Dimpotrivă, având în vedere că este o persoană rănită, cred că te poate afecta și pe tine, te poate răni și nu se merită. Ai lucrat atât de mult la vindecarea ta că nu se merită. Îți mulțumesc mult pentru faptul că îmi dai voie să citesc din energia ta și dacă rezonezi cu acest mesaj, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici, să îmi lași o apreciere și un comentariu. Îți mulțumesc, te iubesc și te mai aștept aici încă o dată, îți spun.